toți invidioși care zicea că Toilet așa, stilă Brenet este un căcat. Stați un pic. Stați așa că trebuie să ies o leacă, că am intrat pe server normal și nu vreau pe server normal, intru pe privat la un băiat. Așa, nu-i dați cum o să acopăr aici. Nu știu cum să acopăr numele, dar nu-i nimic. Nu știu dacă i-ați văzut numele sau nu l-ați văzut. Asta e. Deci și-a jucat și-o pe update, adică nu vreau să mă laud sau ceva, dar... Deci am primit asta, relutrări de la update, Spionero Golubiro, Espresura Senora, Tregrelini Watermelini, Trigrolini ăsta la altul, Futonini sau cum să spune, alt Trigonini de ăsta de la update-ul de ieri, Mateo tot de la update-ul de ieri, piesa de rezistentă. Aici sus, din dun. Tot la update-ul de azi, Trigrelini ăsta, tot la update-ul de azi, Girafa Celeste am de mult, ăsta Mateo, Bubblegum l-am furat de la cineva, Trigorini ăsta iarăși, cum spune, de la update-ul de azi, aici Tralala l-am primit pe bandă, Saturnist, adică la vaca să doarnă Saturnita, tot o primit de la update-ul de azi și Lostra Crocodilo Nostralesul tot azi. Deci, da, dacă vreți să facem schimburi, contactați-mă, adică scrieți-mi în comentarii sau ceva. Deci, v-am pupat, pa, pa!